Avem Fața boți în mea locația tot. asta. Dar am văzut că sunt foarte multe locații cu boți în ele. Păi, da, gen, peste tot unde sunt medalioane. De asta zic. Ah, am De înțeles. asta am zis să venim după medalioane. Trebuie să omorâm bossul, dar bossul gen are o grămadă de viață și în plus, uite, e la mine. Da. E că e și un player la mine. Jos aici. O da landing. Și în plus, bossul după ce i-ai luat L-am tot omorât. shield-ul, bossul după ce i-ai luat tot shield-ul și-l dă înapoi. În spate, în spate, în spate, bossul. Nu mai am glanț și este un team. Mai sunt Glanțe player, snipe, nu? aveți? Da, aruncați snipe? pe jos dacă aveți aici. N-am. Glanțe snipe. N-am, Te rog, n-am. zi ca aia, Amalia. Glanțe snipe. Sunt unele foarte lungi. Nu. Oh, oh. Păi și eu nu pot joc snipe E înseamnă și în acum. dreapta player. Ce Hai că-i batem, îi batem, îi batem. Unul jos, unul Unul e jos. low. Unul KO. E low tare ăla în stânga. Da. Bravo. GG. Mamă, câte iteme pe jos. Da, să avea glanțe snipe, doar 6. Vă las shield-urile, iau doar medurile, că am medalionul. Gen, medalionul îți dă shield continuu. Mai ai aici un sniper dacă vrea cineva, eu o să țin din asta să dau. E un player acolo. Am. Vin. Fii atent, Unde-i, dau mă, no scope călbulesc? din aer. Nu mai dau no scope. Da, unde mă? Vreau să-i dau cu Aici sniper. jos. Mă să-l joc eu șoca lumea. Vino încoace, tu-ți gura, mătii. Da, gata. Înaintea mea. Nu! Mamă, vezi că ești low tare, ești low tare. Are Nu, shield. folosește. Oh, mort. GG. Gata. Folosea shield-ul ăla, bă, și sniper n-am putut să-i dau. Băi, că ducem bine rău meciul ăsta. Dă revive, dă revive. Am zbulit-o pe el. Ce? Merg, dă revive în Unde e față. mașina asta? Ai, chiar aici. Trebuia să dau Păi cu da, din aici. astea. Knock. Păcat că gen aveam să țin Vin ăștia pe el. din aer În acum. spatele, da. Knock-ul, nu? Bun. Mai e unul în aer, fuge. Nu mai are viață. 29. Acolo. Îi dau snipe. Stai că nu-l văd din cauza la căcaturile astea. Vreau să-i dau snipe. Mort snipe. Nice. Nice. Let's go. Mă duc după ei. Încerc să iau de aici, din lateral, mă duc pe... Sniper legenda. Mamă, nice. Nu, trebuie să-i schimb vizorul. Dar nu pot să-i schimb vizorul. Bă, ia-ți-l. Îi văd, m-au văzut băieții. Vrei sniperul? Bă, să te las să iei sniperul, nu-mi place. Unul mort. Mort unul? Mai e un Și tip eu. aici. L-ai luat? Păi și am... Păi da. Ah, Sniper. nice. Eu o să țin medurile la mine, pentru voi. Ok. Bagă-ți să nu mai ai viață. Eu țin Ia. miniuri. Și... Eu țin- Ia, bagă-ți-l. Că ne permitem. Ah, da. Așa. Băi, e mișto în schimb că poți să te miști în timp ce stai heal. Da, hai să plecăm că zona e aici. Hai, da. Aici, zona e aici. Hai. Mi se pare, deci sunt 5 medalioane în total. Opa, mi-a dat snipe. Unde? De sus? Cumva? Sus, da, sus pe mine. Ok. Al văd. Da, insula aia. Mort unul? Nu. Mamă, bă, În spate. Mă bulește. În spate, băieți, în spate. Unde? Aici. Ah, îl văd. Acolo. Vine Player în aer. vine unul. Ah, a fugit. Spre nord. Sau sunt jos. Să ai grijă să La nu-ți dai nivel. sus. Vezi spate, ai grijă. E unul în spate acolo. Sparge. Spargeți că aia unde... Spargeți asta. Spargeți-o. Dai. Da, e low tare. E low tare tipul ăla. No, deci frate, nu, că-mi bat piciorul, l-am ratat de 7 ori. Mamă, bă, ce câștrag. Bă, dar l-a spus Ia, jos. bă, nice. bine, mă. Fix aici, unul nu mai are viață. Unul nu mai are viață, vino. Aici, dai, spamează. Spamează că unul-i vai de capul lui, nu mai are viață. Îi dau cu SMG, îi dau cu tot. Ai grijă, că îi batem. Vezi că vine zona? Ai grijă. Mamă, dar sunt mulți. În caz de ceva o să fug. Frate, n-ai cum.
Doamne, ce am făcut? Nu mai am viață. Zona. E dus. Fuck, nice Zona, try. Uridu, făceam top 1, făceam top 1, zona. E un Am pic și eu unul. destul de vechi, nu mai știu de unde am, probabil ceva Dacă e quest foarte din vechi, nu ăsta. l-am. Da, Da. am și eu unul cu tort, asta e faza. Și nu știu dacă e aceeași sau cu nu. niște felii de tort. Da, la fel, am unul cu 3 felii de tort, e roz mi se pare. Sau. Ok. Da, l-am și eu. Tocmai l-am ochit pe playerul ăsta și o să-l omor. Omoară-l. Eu n-am cu ce. Mai vine unul. Da. Vreau arme. Bravo. I want armă. L-am luat. Vreau să le bag repulsivă înăuntru acolo. Dacă îl scot pe unul, mă râd. Zici că s aici? Nu știu. Da. Sau la ce-am dat damage? Mamă! Mort. Hai că am făcut bine, că am aruncat alea. Nu că mi-a Da, părut să card că dădeam da. damage. Mort unul. GG. Încă unul. Hai că i-am dat. Knock. Knock. Da. Mamă, din spate! Unde? Vest. Unde? Vest. Ți-a știu. dat? Ah, cred că din bush pe acolo. Din spate. Da, e din bush. Da, din bush. Trage la nimereală, Oh trage. my god. Hai să vezi, la nimereal îl nimeric. omorăm. 26, 66. Uite-l Îl în bunesc. apă, în partea cealaltă. Ah, gata, l-am văzut. Mamă. Dai tras înaintea mea. Încă unul, Mai este, în apă. Mort. și mai este Bă, unul. eu nu-i văd pe aia din apă. Asta chiar am luat eu pe Am aia. 116? Mi se trece de Ma- I-am Mamă, dat. I-am dat. Knock, I-am 1. mult. I-am dat... De la bush. Bă, dar stai Are că mi-au shield, are mașină. shield, are shield. Îmi iau o Da. mașină și intru în bush. Văd pe unul, vezi că unul are... Îl văd și eu pe unul. E lăutare, knock. Acolo. Stai că tot se mișcă în zonă de ei, nu știu În unde aer mă crede. ceva. Unde? Aha, aici aproape. Jos. Și încă unul. Face parte din echipa care n-am reușit să noi să-i omorâm. What? Mi-a dat unul cu sniper, v-am zis. M-a bulit și pe mine. Gata. Aia a fost. Și din spate. Na, ne iau din toate părțile. Alex, ai murit? Oh my fucking god. Și n-am healing. Mamă, 2 player pe mine. Alex, vezi că... Mamă, bă, frate, dar ce să fac? Acum să fim serioși. Mă spamează din 7 părți. Nu, că ne-au venit din toate părțile, ne-au venit și din Dar dealul ăla era și de jos. șmecher meciul, era șmecher meciul.